am un coleg extraordinar care a zis, ok, poți să te duci. Aici știu că este favoarea Domnului și este cel care a lucrat toate lucrurile. Vreau să mulțumesc pentru că în această săptămână s-a atins de mine într-un mod extraordinar. Dacă erau lucruri în mine de care nu știam, erau probleme, mai ales probleme generaționale care știam unele de ele, dar altele nu știam, nu cunoșteam natura unui săptămân în care treceam totuși mulțumesc Dumnezeu că pot să spun că m-a desplegat. M-a desplegat de lanțurile răutății și chiar dacă de multe ori ca persoane ne acuzăm pe noi datorită unui anumit comportament pe care îl avem de multe ori, că Dumnezeu vine și începe să lucreze de noi, că nu suntem cei vinovați și că de fapt poate unii dinaintea noastră. Mă bucur harul de a ierta pe cei dinaintea mea, pe strămoșii mei și în momentul în care iertarea am rostit-o, s-a activat eliberarea pe care Dumnezeu și-a adus-o peste viața mea. Vreau să mulțumesc pentru că mă simt album, mă simt chiar o persoană nouă și cred că dinamica pe care Duhul Sfânt, care este dunamis, este puterea dunamis, a lăsat în viața mea, cred că se va manifesta într-un mod nou. Și vreau să-i mulțumesc, vreau să mulțumesc și celor care s-au rugat pentru mine și mă rog ca Domnul să se binecuvinteze și aș vrea să vă spun un lucru, chiar dacă ani de zile, au fost 30 ceva de ani de zile în care am purtat niște lucruri care nu trebuia să le port pe umerii mei, am trecut prin niște stări și prin niște situații care nu știam de ce se întâmplă așa, vreau să vă încurajez să vă spun că Lazar poate fi deslegat. Amin. Mulțumesc, Domnul și vouă. Amin.